Salutare lume, sunt Alex, iar azi ne jucăm Minecraft Pocket Edition pe live Board Skywars. Mă grăbesc pentru că vreau să trec multe minute și din nou asta e a treia oară când fucking filmez. Da, e a treia oară când fucking filmez, deci e foarte greu. Prima oară, nu înțeleg de ce mă dă aici. Fiecare are cât timp de stăpât. Prima oară nu am lăsat mai mult de 15 minute, că am făcut 26 de minute. Doua oară mi-a spus că Minecraft-ul s-a oprit dintr-o problemă. Am văzut care problema, țineam Skype-ul aprins. Iar acum nu mai vreau nicio problemă. Nu văd acum o problemă. Haideți să vorbim. Ok, știu că era mai repede dacă ce mai cum da, în fine. Mai facem această greșeală. Bun. Să ne punem și pantaloni. Motherfucker. Prima mea armă pe care o voi folosi asupra țiganilor. Nu sunt țigan, știu, dar asta e cumva ăla care l-am luat. Nu, clar nu e. Asta o punem la loc, asta o punem aici. Ok. Probabil chiar o să-i auziți pe părinții mei. Ignorați. Eu îi aud un pic cam tare, dar sper să ne auziți și voi. Și nu poate să treacă peste 15 minute. Mă am făcut censurate. Stai, niște. Vreau să văd. Asta. Se văzusem undeva. Ăla. Uite aici, văzusem. Bun. Suntem și noi șmacher. Să ne ducem în mijloc. Hai să încercăm. E mai simplu să pui aici de-astea decât în Minecraft pe laptop, a.k.a. calculator. Mă pune, mă. Ok. Șmecher. Nu. Acces bloc. Bun. Care și aici ce găsim? Mâncare.
face bine. Battle. Va veni un tip. Să câștigăm. Că tipul ăla de acolo a căzut. N-am nimic. Oh my god, de ce merge așa? Hai mă, cazi în apă. Uha! Ok, 8 coins. L-am omorât. Bravo nouă! Era singurul care a fost. Hai să îi mai batem. Și pe alții. Iar mapa asta. Fucking hell. Important. Ok, mai facem asta că deja sunt 7 minute. Și cobor. Și să-mi dea direct. Bravo, ai câștigat. Good luck. The game started. Good luck. Thank you very much. Dar nu trebuie să mă pierd. Ia să democarăm. Snowball. Snowball. Ball. Ok. Asta e but. Asta but. Mai trebuie cheese plate. Cel mai important. Este acest bun. Și nicio armă. Ah, fucking. What the fuck? Și cum se omor eu? Ok, el se uită. Ce sturtă, de ce să nu se știe invizibil? What? De ce mi-a mers așa în față? Hai mă. Hai mă, pune. Ok, am văzut armă.
Șmecher asta. Eric mi-a zis că a găsit știe de diamond. Tot a pierdut. Fapt, putea să-l vadă, dar nu l-a observat. Și pe asta. Ok, capul ăsta. Dacă nu am eu, nimeni nu are. La mine nu chiar. Hai. Deci voi ați văzut, că da, voi ați văzut, frate, oi. Ceva de, deci, cum, deci erau practic invizibili. Ok, working return to allow. Ok. A fost ciudat. De mă sună ce e aia. Ia, ceva roșu. Ce a fost ciudat chestia aia. Nu aici, la asta. Hai să câștigăm în 3 minute. Dacă trece 3 minute, mă sinucid. E drept aici. Și mă duc pe mijloc. Fix pe mijloc. Pune armă. Dar de fapt asta trebuie să fac. Altceva nu. Tot. Eu despicat ceva despicat foarte bine. Și undeva pe partea asta trebuia să fie chestul. Ok, exact aici am amintit de el. Ce ai nou pantalones. Ok. Hai să mergem. Am zis hai să mergem. Ok, e mai ușor cum pare să mergi. Mi se mai blochează, ok, și 14. Tac, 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 tac. E cineva. Care face timp. Ok, nu aici vreau să mă pună. Mai uite ce mi hai să ne bate. Deci mă, vină mă încoace.
Vino, mă, încoace. Wow! Te înjur. Ok. Murit. Cred că mă duc acest episod. Bye.